Rapunzel, de frații Grimm. Au fost odată ca niciodată doi soți care urmau să aibă un copil, însă pe măsură ce se apropia momentul nașterii, femeia se simțea tot mai rău. Numai legumele proaspete din grădina vrăjitoarei, din vecinătate, îi făceau bine, astfel că în fiecare noapte soțul ei sărea gardul și fura de acolo câteva. Dar cât putea dura acest vicleșug? Într-o noapte vrăjitoarea l-a prins. Drept pedeapsă o să-mi dai mie copilul ce va veni, urlă ea înfuriată. Bietului om i-a fost teamă să-i spună soției, dar atunci când copilul se născu, vrăjitoarea sosi și spre groaza părinților o luă pe micuță. În zadar s-au rugat și au plâns să-l o lase, zgripțuroaica a fost de neînduplecat. Fetița, care se numea Rapunzel, a crescut și a ajuns o femeie frumoasă. De teamă să nu fugă de la ea, femeia cea rea a închis-o într-un turn fără ușă. În fiecare zi când se întorcea acasă, vrăjitoarea îi poruncea fetei să scoată pe fereastră părul lung pe care ea se cățăra pentru a ajunge sus. Într-o zi, un prinț o văzut pe Rapunzel scoțându-și părul pe fereastră și i-a fost foarte dragă frumoasa fată. După plecarea cotoroanței, prințul îi strigă fetei, așa cum o auzise pe zgrimțuroaica, a cărei prizonieră era frumoasa. Rapunzel, coboară-ți părul pe fereastră! Auzind aceste cuvinte, fata l-ascultă, iar prințul se cățăra repede în turn. Prințul și Rapunzel făceau împreună planuri de evadare, până când odată vrăjitoarea îi prinse. Ea se înfurie așa de tare încât o izgoni pe Rapunzel într-un loc pustiu, iar pe prinț îl împinse din turn. Acesta căzu într-o tufă de trandafiri și a fost orbit de spini. Prințul cel orb a rătăcit prin pădure mulți ani în căutarea lui Rapunzel. Într-o zi însă o auzi cântând și crezând că visează, începu să plângă. Fata îi auzi plânsul și alergă la el. Când îl îmbrățișă, lacrimile ei căzu pe ochii lui, iar prințul își recăpătă vederea ca prin minune. S-au întors împreună în împărăția prințului, unde peste puțin timp s-au căsătorit. La nuntă au venit și părinții fetei și au trăit fericiți cu toții până la adânci bătrâneți.